Am început, da. Da. Da, Ovidiu. Te ascult. Bună seara! Bună seara! Bun. Am să developez acest film care se află de moment în negativ. Ca oamenii să vadă și să cunoască culorile și chipurile reale ale celor care au pus la cale acest plan diabolic de eugenie și de eutanasiere a populației României, dar în special dedicată această lege sanitară oponenților sistemului. Și ca oamenii să înțeleagă, vreau să vă concentrați atenția pe următoarele puncte și o voi lua pas cu pas. Pe puncte. 1. Au introdus în legea aceasta, care a fost aprobată de Camera Deputaților, câteva amendamente și condiții care sunt adresate direct celor care se opun ocultei mondiale, noi ordini mondiale. Și vă explic cum. În legea aceasta, ei spun că doar dacă ești bănuit sau suspectat că ai fi purtătorul unui virus sau al unei boli cu transmitere pe cale aerogenă, sexuală, etc. Atenție! Acolo nu spune că doar COVID, ci orice altă boală. Urmând să dea guvernul o listă de boli, care înseamnă rujeolă, scarlatină, COVID, SARS, etc. Da. Dacă cineva te suspectează, adică dacă ești mai palid la față, ești mai obosit, ești diabetic, ești cardiac, Ai strănutat. ești obosit, sau dacă strănuți, cineva sună la 112 de pe stradă sau vecinul te vede strănutând în curtea ta și sună la 112, vine și te ia izoleta, te încarantinează obligatoriu pe tine, îți încarantinează și familia, copiii, atenție, sunt vânați, copiii sunt duși și instituționalizați să aibă grijă statul de ei, atenție la metoda norvegiană și finlandeză, la fel, s-a procedat și acolo. Mai departe, legea spune că și bunurile vor fi indisponibilizate, adică telefonul pe care tu l-ai atins, telecomanda, televizorul, mașina de spălat, aragazul, mașina, casa, și spune acolo, pot fi distruse. Dar înainte de a fi distruse, ei îți colectează datele din telefon, din calculator, din laptop, pentru că și laptopul ți-l ia tot. Da. Și pasul următor, pasul 2, este că ei te pun să plătești carantinarea. Da. Dacă ție îți bagă în carantină pentru un simplu apel al unui vecin răzbunător care nu te suportă și vrea să scape Sau de tine. rea credință. Da. Că nu se răzbune el pe ceva, dar așa e. De rea credință. Sună la 112, pentru că legea spune acolo că persoanele care nu sunt bolnave, ci doar suspectate, chiar dacă nu prinzi, nu ai simptome de vreo boală, ci ești doar suspect că ai intrat în contact cu cineva care a avut boală cu transmitere, atunci ei te obligă să plătești carantinarea pentru persoanele care zi s-au încarantinat. Dacă ai o familie de 6-7 membri și
și toți sunt carantinați, imaginați-vă că fiecare persoană carantinată costă cam 10.000 de euro. Ori 6 persoane, 7 persoane, înseamnă 60-70.000 de euro. Dar acolo spune că pe termen nelimitat poți fi carantinat. Prima dată 24 de ore și dacă prezinți simptome în astea 24 de ore, ei te pot carantina pe termen nelimitat și în mod repetat. Care este pasul numărul 3? Tu nu vei putea să îți plătești datoria la stat pentru carantinare, vin și se execută bunurile. Casă, terenuri, mașină, etc. Dar care este scopul acestei legi? Pe cine vizează ea această lege? Și fac un apel către români. Toți cei care iubiți România și sunteți creștini cu adevărat, ascultați ce vă spun acum. Scopul acestei legi este de a elimina pe cei care se opun ocultei mondiale, care este satanistă. Este un plan diabolic satanist prin care vor fi eutanasiați oponenții sistemului. Și vă explic cum se va proceda. Sunt criminalist, cunosc metodologia, cunosc psihologia criminală și cunosc cum se plămădește de la concepere până la consumarea faptului, astfel de fapte. De aceea vă rog să acordați atenție la ce vă spun. Această lege nu-i vizează pe bogați și pe oamenii lor, pe masoni, pe bogătani, nu. Îi vizează pe oponenții sistemului, nu oponenții unui partid, ci ai sistemului care controlează acum omenirea. Și aceștia sunt oamenii vocali care strigă pe rețelele de socializare, prin piețe. Cum? Acordați atenție. Oamenii aceștia și din timp au fost trimiși oameni pe care în jargonul meu îi numesc magneți, adică s-au dat drept lideri, patrioți, s-au dat drept victime ale sistemului, ca oamenii vocali certați cu sistemul să se alăture lor. În momentul acela, acești oameni au fost deja condeiați. Acum e o bază de date cu aceștia. Acești pseudo-lideri au dispărut din peisaj și au făcut treaba. Dar baza de date, lista de oameni care se opun sistemului a rămas deja. Acum, ce urmează să facă? Ca aceștia din baza aceea de date să fie marcați și luați de pe stradă cu izoleta. În fiecare localitate sună cineva la 112, chipurile sună că Ionescu Adrian sau Ovidiu Grosu sau eu știu cum cine prezintă simptome. Păi ce face? Tu să tușește, strănută, e palid la față, gata, e clar, este afectat de COVID sau nu știu ce. Vine izoleta pe ea, te încarantinează 24 de ore, te injectează, atenție, Asta e problema gravă. te injectează, îți plasează un agent patogen în tine și după aceste 24 de ore, automat prezinți simptome de boală. Atunci ei sunt îndreptățiți să te bage în carantina prelungă. Și în această carantină prelungă vei deceda. Pentru că ei te injectează cu o travă, cu un virus letal, mortal. Dacă vor să scape mai repede de tine, te injectează cu ceva,
otrăvuri care te poate omorî în 2-3 zile sau te injectează cu adrenalină, care mărește foarte mult ritmul cardiac. Și cam în 3 zile mori, crapă inima în tine, practic. Inima galopează cam 3 zile și după 3 zile faci infart. Atunci ei te vor declara COVID. Și în felul acesta se spală pe mâini. Ați văzut că a avut dreptate? Cineva l-a văzut că prezintă simptome, a sunat la 112, felicitări, spirit cetățenesc, vor zice ei. Vă rugăm pe toți cei care îi vedeți că prezintă astfel de simptome să ne anunțați. Și vei vedea o ploaie de arestări medicale, dar ciudat va fi că în ploaia aceasta de arestări medicale vor fi numai cei vocali care se opun sistemului. Și curăță. În maxim o lună de zile îi curăță. Mor pe capete. Otrăviți, omorâți în aceste spitale mobile. Tirurile acelea care sunt pregătite de Arafat. Da. Oameni buni, fac apel public. Ieșiți în stradă, începând cu data de 12-15, ne organizăm, așa cum am spus, în stil paramilitar și nu vă fie teamă că și din servicii secrete și din poliție se organizează. Este vorba de o eugenie aici. Este vorba de o eutanasiere. Este vorba de o crimă în masă ce se pregătește. Și am să vă mai spun ceva și cu asta închei. Primul lucru, prima tentativă pe care ei au încercat-o a fost cu bătrânii, să-i bage în hoteluri. Acolo bătrânii urmau să fie otrăviți. Li se punea o pilulă în cafea, în ceaiul de dimineață, pentru că ei nu puteau să fie alimentați decât cu ceea ce li se aduce pe cale administrativă. Li se mărea ritmul cardiac, la diabetici li se punea ceva care să le ridice brusc glicemia și mureau. Care erau bătrânii care mureau? Cei care consumau de la Casa de Asigurări de Sănătate bani și care aveau pensii și statul cheltuia cu ei. Nu le-a reușit această tentativă de genocid, pentru că populația a sărit în sus și orice deputat, orice polițist avea o mamă, un tată, un bătrân în familie. Au trecut la această metodă draconică, în umbră, de eutanasiere a populației. Cum? Cu spitalele mobile pregătite de teroristul Arafat. România este condusă de un bolnav psihic care se numește Iohannis, care suferă de autism. 2. Este condusă de un ungur alcoolic, al cărui creier este afectat ca și de droguri. Și 3. Este condusă de un scelerat terorist cu tendințe criminale. Eu îl analizez ca și criminalist. Are toate formele de manifestare ale unui asasin, sadic, psihopat. El simte plăcere, are o aroganță exacerbată. Simptoma sau specificul numărul 1 al unui asasin rece este aroganța. Eu am scris un tratat de criminalistică în care am vorbit de nebunia patologică morală. Și spuneam așa, nebunul patologic este acela care este el nebun pentru că are o deformare pe creier. Dar nebunul moral este acela căruia în mintea lui se instalează ideea că este un fel de Zeus și că nimeni n-are ce-i face lui. Și el poate să omoară și să facă ce vrea în jurul lui. Acesta este Arafat. Este un nebun. Și va trebui în bloc, în public, să cerem declararea de inapt psihic acestor 3 persoane. Ludovic Orban, Arafat și Iohannis. Și judecați în public pentru acte de terorism, pentru atacuri energetice asupra populației cu arme psihotronice. Bucureștiul
la ora actuală este terorizat de armele psihotronice care emit unde electromagnetice asupra populației. Alte orașe sunt otrăvite noaptea cu gaze, că populația nu mai poate să respire noaptea în case, de miros de gaze și de alte mirosuri care îi fac să înțepe ochii și să-i usture căile respiratorii. De asemenea, trebuie judecați pentru genocid, pentru că ce-au făcut? Au interzis accesul la asistență medicală ca să omoare pe cei care aveau nevoie de asistență medicală. Și vă mai spun cu asta și închei. Un alt atac asupra populației României a fost de asemenea mascat în felul următor. Au plătit persoane să accepte să fie internate de COVID în spitalele din București. Câteva persoane, 5-6 în fiecare spital. Le-au dat bani grei să accepte să se spună că sunt bolnavi de COVID. În momentul în care aceștia au fost internați și spitalul a fost pus sub carantină, li s-a interzis accesul în spitale ale celorlalte persoane care sufereau de boli banale. Au murit oameni de peritonită, o apendicită cronică. Au murit oameni de amigdale, o infecție, septicemie. Au murit foarte mulți oameni de atac cerebral, de stop cardiac, de diabet, de mirce, care puteau fi salvați dacă erau spitalele deschise, da. Printr-o mică intervenție chirurgicală sau ce? Da, de fapt, scopul lor, români, ascultați-mă, nu sunt profet, dar tot ce am spus despre România s-a împlinit și se va împlini. Scopul lor diabolic n-a fost să terorizeze lumea prin COVID, ci s-au folosit de acest atac terorist cu COVID ca să omoare populația, împiedicându-i accesul la asistență medicală. Și au murit zeci de mii, poate sute de mii de oameni prin faptul că li s-a tăiat accesul la asistență medicală. Și partidele politice, nu? A fost. Nu COVID-ul a fost scopul, ci lipsirea, privarea de asistență medicală, ca oamenii să moară. Da. Asta este. Și deci, ieșiți în stradă, ne organizăm, îi tărâm în fața populației și judecăm. Vreau să știți că și serviciile secrete, și poliția, și eu cred că și din armată se vor ridica oameni care vor veni alături de noi. Pentru că ne vor lua copiii, ni vor instituționaliza. Și vom plăti cei 10.000 de euro, pentru că... Și plătești. Și bunurile toate. Se pune să plătești câte 10.000 de euro de fiecare carantinare. Dar cum nu vei putea să-i plătești, ți se iau bunurile, terenuri, case. Iar pe cei care sunt vocali, îi execută, îi omoară în acele spitale mobile. Și îi declară COVID. Asta este scopul diabolic al ocultei mondiale din România. Și partidele politice și-au dat mâna, cele parlamentare la... Partidele politice, PSD și PNL și celelalte și-au dat mâna, pentru că ele sunt coordonate de oculta mondială. Atât am avut de spus. Români, treziți-vă, ieșiți în stradă și murim cu ei de gât, pentru că oricum vom muri. Oricum ne termină cu legea asta, da. Înțelegeți ce vă spun? Așa cum am spus în live-ul acela, ori mor ei, ori murim noi, pentru că oricum ei vor să ne omoare. Atât am avut să vă spun. Treziți-vă, treziți-vă și haideți la luptă. Doamne ajută! Doamne ajută!